Hai, nu vede, hai. Păi mergem la flope noi. Hai, o să mă fac. Ii, hai. Oh. Ii. Oh, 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 oh. Oh, oh. Lule, în dreapta lui. Hai! Câine, ha! Ei, mână, urc! Oh! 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 Ha? Oh! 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 Oh, da stai, bă. E greu, bă, că ți-o, oh! Oh! Hai, hai, hai acum! Oh, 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 oh! Hai, hai! Vezi că ți-a văzut biciul. Ei!